am găsit asta pe Ariana Buștean, ca să știți. Da? Deci dumneavoastră mi-a spus că aveți 11 milioane, ce aveți dumneavoastră, da? Inventariem acum, da? Am scris aici, veniți un pic. Așa. Un formuleu pe linia de culoare, da? Da. Ăsta, da? Așa. O bancnotă, o bancnotă de 500 de lei. O aveți, da? Da. Așa. O bancnotă, 6 bancnote de 100 de lei, da? 1, 2, 3, 4, 5, 6, da? Una de 50, da? 3 de 10, da? Și aveți 1, 2, 3, 4, 5, 6 de câte un leu, da? Da. Acolo am terminat. Asta este regularea dumneavoastră și îmi puneți înapoi un formuleu care l-am inventariat, da? Așa. Un card de sănătate al unui, da? 2 iconițe, da? Un card mol, un abonament la firma oficială, da? Banca Transilvaniei, Bancul Postul, card de sănătate a dumneavoastră, asta, card cu poveri și nu știu ce, un card de fidelitate, un număr la piesa auto, asta deja am scris aici, da? Deci toate scrise sunt numerocate aici, da? Și aici sunt mai multe carduri de fidelitate și cărți de vizită, da? Asta este. Da? Asta cărți de vizită și bilet de ce. Altceva? Ați mai avut sau sunt toate aici? Deci sunt toate, da? Bine, asta înseamnă făcutatorie. Am întocmit un proces verbal, deci nu aveți obiecțiuni cu ceea ce am consemnat aici, da? Bine. Să semnăm, să subliniem. Vedeți, știi oportunitate. Da. Dumneavoastră vă rog să semnați aici numele dumneavoastră în clar și semnați numele. Nu le-au fost referate în totalitate. Sper că nu aveți nicio pierdere, nu aveți nimic, da? O zi frumoasă. Mulțumesc.